alte probleme decât o carte de matematică? Te foiești noaptea chinuit de întrebări? Oare șerpii au sub braț? Sunt cremvârștii cârnați? De ce cad meteoriți în kratere? Un singur om are toate răspunsurile. Să-l aplaudăm pe avizatul Andy Moisescu. Oare cremvârștii cârnați? Sunt întrebările care chinuie omenirea, se pare. Bună seara și bine v-am regăsit la o nouă întâlnire cu Pe Bune, emisiunea în care afli lucruri pe cât de trăznite, pe atât de bizare, dar și adevărate în același timp. Corect. Și ca să lămuresc, că vreau să lămuresc aspectele astea. Șerpii nu au sub braț, dar doar când sunt adulți, când sunt în fază de embrion, niște membre se dezvoltă acolo, deci au sub braț. Ce facem? Da, vorbesc serios, în fază de embrion putem vorbi de sub braț la șerpi. Cremvârștii sunt tehnic cârnați, da, deci aici nu avem niciun fel de doială, cât despre de ce cad meteoriții în locurile alea. Aici e vorba de metafizică și vă zic sincer că nu mă bag. În schimb, îmi face o deosebită plăcere să prezint formula de aur a televiziunii române cu care astăzi vom defila printre cele 12 domenii impecabile. Se spune despre actorii de stand-up că sunt sociologi. Pun în evidență lucruri peste care majoritatea trece cu nepăsare, privind viața cu încetinitorul și punând la îndoială tot ce vedem. În aplauzele dumneavoastră, iscoditorul Mihai Bobonete. Iscoditor. Alături de el, când era mică, visa să devină comentator de fotbal. În 2021 a comentat la o micuță competiție locală numită Campionatul European de Fotbal Euro 2020. Să-i urăm bun venit entuziasmantei Ioana Cosma. Conan O'Brien spunea: muncește din greu, fii un om de ispravă și lucruri minunate se vor întâmpla. Probabil că am făcut ceva bun pentru că, uite, alături de noi este Costi Diță. Lângă el am verificat din 3 surse că atunci când era mică dorea să devină actriță. Astăzi, zeci de mii de perechi de ochi o urmăresc live la știrile ProTV. Să o primim cu căldură pe spectaculoasa Diana Enache. Da, frumos. Deci acceptă. În rest, 12 domenii, câte 6 pentru fiecare echipă, 500 de lei pentru fiecare răspuns corect. O întrebare finală în care cele două echipe pot paria până la cel mult toți banii pe care i-au adunat până atunci. Și, desigur, câștigă o singură echipă la final, cea care adună cei mai mulți bani. Iar banii se împart exclusiv susținătorilor acelei echipe, sigur, în mod egal, nu mai încape discuție. Eu am văzut, poți să-ți dau cifra? Da, te rog. 44 la 42. Hai, 37 acolo. Da, și 39 aici. Hai, mă, nu mă mai încurca. Și 41 aici. Ok. Hai, să nu uitați că puteți să jucați împreună cu noi fix în același timp, în momentul desfășurării emisiunii. E foarte important să încercați să răspundeți corect la întrebări înaintea invitațiilor noștri, pentru că doar așa răspunsurile bune se punctează. La sfârșit, evident că vă așteaptă premii pe cei care au răspuns corect. Dacă vreți să știți ce premii, sigur, există o singură cale către toate răspunsurile corecte de la întrebări, iar calea este pe bune.protv.ro. Accesați-o cu încredere. Acestea fiind zise, să vedem întâi care sunt cele 12 domenii cu care ne distrăm la maximum în seara asta. Atenție! Rinopolitică. What? Da, rinopolitică. Tradiții din Siberia. Ăsta e domeniul meu. Numele tău? Cioc-cioc. Lege și ordine. Armânească. Hagi. Cercetători în kilt. Vorba marchizului. Sporturi de contact. Ceva dulce. Prompterul groazei. Și desigur domeniul surpriză. De ce aveți cu prompterul? Ce aveți? Toți ne ciocnim de el măcar o dată. Zi, Ioana, ce vrei să jucăm? Care îți place cel mai mult? Tradiții din Siberia e domeniul meu, adică te rog frumos, clar, tradiții din Siberia jucăm. Hai. Ia, ascultați aici. Zice așa: în Ulan-Ude, capitala Republicii Autonome Buriația din Rusia, există tradiția ca tinerii însurăței să... 2 puncte. Se căsătorească mai întâi cu arbori pentru a alunga duhurile rele care îi bântuie. Sau după ce îl folosești, îl tai. Să plângă împreună o oră pe zi timp de o lună ca să se întărească pentru vremurile grele. Eu asta zic că este. Asta e. Ce bine. Sau ce? Să pozeze în fața bustului uriaș al lui Lenin pentru noroc și prosperitate. Mie asta mi se pare mai frumoasă. Dar hai să le luăm pe rând. Să se căsătorească mai întâi cu arbori pentru a alunga duhurile rele care îi bântuie. Arbori?
Bă, Au? ce au acolo copăcei. Nu mă văd să merg cu arbustul acolo la popă, să zic. După De ce? liturghie, dacă se poate una scurtă și mie și lui Lămâi. Mi-am luat Lămâi, că am avut și de-astea niște... Unde ți-a avut lămâi? Eu sunt mai exotic, așa. În Siberia. Da. Că am luat Lămâiul că sunt divorțat de Tuia de 2 ani și nu... Tuia nu prea Mi-a n-am plăcut înțeles. Tuia, nu sunt regenul meu. Eu zic că mai bine... Mai bine plâng. Mai bine plâng. Da. Asta zici, Eu că zic varianta că să plângă plângi împreună... înainte. Trebuie să te obișnuiești să plângi, pentru că ulterior o să plângi. Tot Vezi vine că momentul Ioana în care plânge o să- foarte ușor. O să plângi. Da, eu Vezi că plâng Ioana foarte, plânge foarte Uite ușor. așa plânge. Da, Da? eu, Ia, mie nu mi-ar ajunge. Stai, mă, Cât cum e adică, acolo, Ioana, luna ce vrei să plângi? zici? Ce încerci să insinuezi? Cum adică după aia trebuie să plângi? La cine Păi te trebuie referi? să plângi, că sunt momente fericite. De Te lovești de fericire. foarte multe momente fericite și plângi. Că știu că în cultura- Ești emoționat, așa. Dar ăștia zic că tinerii insureței trebuie să plângă împreună o oră pe zi, timp de o lună, ca să întărească pentru vremuri grele. Adică, și dacă ai treabă ceva la taie lemne, aia gătește, E ora. alo, ora 1 treci. Până la ora 2 ești Da, acolo corect. pe plâns. Poze în fața bustului uriaș al lui Lenin pentru noroc și prosperitate. Știu că Lenin era văzut ca un fel de icoană pentru prosperitatea și norocul lor și cred că aici aș bate. Dacă mă întreb pe mine, n-aș face chestii atât de extreme, dar ținând cont că suntem la pe bune, bine ați venit, Da, nu cred că mai poate e cu fi Lenin oricând acum. asta cu... Păi nu e de, nu e da. de acum. Am impresia că ați vorbit mult și o să alegeți foarte rapid și scurt așa. Te-a dus ce, nu? Am mers Ce m-aș pe... duce? Am mers pe ce? Hai. Nu plâng, bă, n-au Ba pus. da, fii atent. Ziua căsătoriei, cea mai fericită din viața ta, pe veci imortalizată în fotografii, care ți-aduc aminte de bucuria de a fi umplut de smoală și pene, dacă te-ai născut în insulele Orkney din Scoția, sau de plăcuta bătaie tradițională cu pești la tălpi. Da. Menitați testa caracterul în Coreea de Sud, sau de ideologul și părintele Uniunii Sovietice, Vladimir Ilici Ulyanov, zis Lenin, care te fixează aspru din fiecare poză, dacă te căsătorești în capitala Buriației. Bustul revoluționar e cel mai mare de acest fel din lume, motiv pentru care a devenit un loc popular pentru ședințe foto de nuntă. Ca arcul nostru de Se triumf. vede Știi și că bine, arcul da, de exact, triumf, exact. faci poză frumos, Nu vede și bine, faci o poză. Ce vrei tu? prompterul groazei. Prompterul groazei, hai. Ia, hai, că sunt curioasă. Veniți cu toți la mare. E frumoasă asta. În anul 2014, o prezentatoare a televiziunii de stat din India a fost concediată deoarece a raportat un fals accident ce implica soțul, ca amanta lui să-l creadă mort. Ce e așa de Doamne, râs, iartă-mă, dar sună bine, sună Sună de chiar- 5 sună așa. știre. Da. Nu vreți să... Sau B. A citit numele liderului chinez Xi Jinping ca 11 Jinping. Cum? În loc de Xi Jinping. Stai un pic, domnul Bobo. Sau ce? A lins lămâi în timpul jurnalului ca să o încurce pe rivala ei de la știrile sportive. Da. Hai, să vă văd. Hai să vedem, da. E frumos sau ăsta, mi-e place mult de tot ăsta și cred că într-un punct din ăsta de gelozie extremă a zis, bă, știi ceva, eu îl declar mort pe ăsta al meu. Îl declar mort Da, și să zic Amanta, zic să o și văd rămâi în și fără genunchi job. acolo. Îți dai Da. seama că și asta Amanta a avut un moment de tresărire în care s-a Păi gândit, cum? un frate geamă, unul care seamănă cu el? Păi Am nu, fost dar prins nu, într-o îmi capcană. imaginez că e mai fain să fie singură. Nu, dar mie mi se par mai cruzi. A plâns până a sunat el. Și ești, au! Trăiai nebunule! Păi n-ai cu accidentul, soția, a zis la știri, cum? Știi că sunt știrile totuși, le iei în serios. Întotdeauna. Pe asta zic. Da, sună bine. A doua e așa la îndemână. Da, Adică se poate fi, întâmpla. da. Mi se pare genial să faci asta la știri, adică... Dar Crede-mă, se poate mai rău. Hai, Se de-a lungul poate, istoriei dar nu s-au alții- întâmplat atâtea și atâtea. Și a lins lămâi în timpul jurnalului ca să o încurce pe rivala de la știrile sportive. Păi dacă rivala de la știrile... Dar de ce rivală de la știrile sportive? Putem să știm noi ce au... Cum Bine, adică? adevărul e că Cine fetele de la știrile sportive sunt... Cum sunt? Da, pe asta spun. Ai văzut? Auzi, cred că modula Dar Carage. să știi că ea nu Asta. saliva, dar cum să Mă lingă dorea la cu- măie, mă? Că saliva și ea dacă lingea. Păi Nu nu, conta că ieșise-i Ea dăduse ieșise. pasa. A ieșise Da. din Intra- jurnal. Da. Intra Corina Să o facă Caragea pe și spunea Caragea. ea. Foarte frumoasă povestea fac? asta, dar hai să alegem ceva. fii Și eu atent. cred că e zona ta, ar trebui să alegi, nu e, pentru că aici se atent. pot întâmpla toate. Prima Iată. îmi place cel mai Și mult. mie îmi asta e. place mult. Îți place Și mie aur. îmi place mult. Pac. Bine, gata, Ia. s-a ales. Deci ce ai ales? Ați luat au. Bă, dar cu Dacă e asta e siguranță... bine, trebuie cunoscută femeia asta.
Hai să vedem care e adevărata știre. Hai să vedem. Dacă lucrezi la știri, mereu te aștepți la neașteptat. Cum ar fi că americanca Thea Loveridge, furioasă că partenerul său a înșelat-o, i-a convins amanta că acesta a murit. A organizat o înmormântare falsă și timp de 3 ani a postat mesaje triste cu "odihnească-se în pace". Indianca, femeia care a lins lămâi în direct ca să se răzbune pe colega de la sport, e fake news. Pe bune, e răspunsul la întrebarea: de câți Jinpingi e nevoie să concediezi o prezentatoare TV? De 11, așa cum ar putea depune mărturie nefericita jurnalistă, care a confundat numele liderului de la Beijing cu simbolul roman pentru numărul 11. Of, săraca, bă. Îmi pare rău, dar Hai, nu stai, poți. stai liniștit, acum Adică puteau e fi și toate. cu... Adică era și cu imic. Nu, Știi, Diana nici îi măcar- pare rău de prezentatoare, mă, că a fost concediat. Zi, mă, Ioana, cioc sau vorba marchizului. Mă duce pe dreapta, aș verticaliza puțin. Te rog. Vorba marchizului. Acolo mergeți, Hai, da? pe direct, da. Vorba marchizului, tată. După ce i s-a citit sentința de condamnare la moarte, aristocratul francez Thomas de Mailly, alias marchizul de Favras, a spus: A. Către mulțimea care îl huiduia: cine zice, ăla e. Sau B. Către cel care citise sentința: ai făcut 3 greșeli gramaticale. Asta e Și Diana. mai bună. Asta e Diana. Sau ce? Către sine: o să-mi lipsiți, Pierre, François, Maurice, ce pisici blânde. Ce frumos. Una din astea 3 pe bune. Frumos, Ceu. De... Marchizul de Favra. Cine zice ăla e. Asta îl interesa pe el. Ștreangul de Dar gât. pisicile? Ți se Păi pare da. că îl interesa de O să-mi pisicile alea lipsiți Pierre, blânde? François, Maurice. Ce pisici blânde. Blânde. Dar și cu Sânge, beul ăla, sânge. cum a vrut el să-l atingă un pic. Ce faci, prietena? Eu Trei mor, greșeli, dar tu te-ai făcut de rahat de față cu toată mulțimea Exact, asta. da, a luat-o la modul ăsta. Ah, mă, vreo. E mai logic asta cu 3 greșeli gramaticale. Era citit, Mândru până în ultima clipă. mânca artă pe Am pâine ales și beu, Andy. sigur aia e. Asta ales beu. Da, am ales beu. Thomas de Mailly, marchis de Favra, punea la cale în iarna anului 1789 un complot disperat, menit să stopeze Revoluția franceză și să restaureze monarhia. Din nefericire a fost prins, încarcerat și nevoit să-și susțină nevinovăția în fața unui tribunal republican. În ciuda unei apărări magistrale și a unei linii de acuzare subțire, după un proces care a durat 2 luni, a fost condamnat la pedeapsa capitală. Istoria nu avea să-l uite aici. Se spune că în momentul citirii sentinței, cu sânge albastru și rece, a remarcat sec: ai făcut 3 greșeli gramaticale. Bravo. Aia e, mă. Bravo, mă. Intuiție. Gata, ne ducem frumos, elegant, Rino politică. Ba, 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 ba. Atât, tată. Te rog, ai vrut, ne ducem acolo. Costi, aici, dacă ai nevoie, te uiți la mine. Da, faci. Ce promite partidul rinocerilor din Canada alegătorilor zic tu. săi în cazul în care câștigă alegerile? Partidul Rinocerilor m-a omorât. A. Promovarea educației superioare prin ridicarea de școli înalte și prohibiția untului. Stați, mă, hai să o luăm așa, omenește. Sau B. Nu mai ai nevoie. 10 litri de coniac anual pentru fiecare familie și colonizarea lunii până în 2050. Doamne ferește, bă, coniac și colonizarea lunii, bă. Sau ce? Un ponei cadou pentru fiecare votant și anexarea Franței. Franța neștiind de treaba asta. Eu am cerut. Ăsta există, bă. Costi, da, asta cu CEU, cu ăștia care închid Franța, pun lacătul și ea rămân. Și Dar zic, cum și anexează ei francezii, știți că se Franța? basă. Ce s-a întâmplat el? Pare rău, am ieșit, v-am anexat. Bă, stai mă puțin. Nu că v-am anexat, dar uitați-vă la armata asta de oameni poponei. Vă Mai rupe. zici ceva? Și vin tare. Da, vin tare. Deci promova educația superioară prin ridicarea de școli Se seama pe înalte. oricare variantă. Băi, what? E mișto. Dom'le, e incredibil cât de prost e băiatul ăla și totuși a terminat la etajul 18. Da, exact. Adică Nu este absolventul unei școli înalte. E Beu, că beu. 10 litri de coniac anual pentru fiecare familie și colonizarea lunii. Bă, nu văd legăturile. Adică sau n-are, nu. Ia stați puțin. Bă, E ca un bei fel de rupi, ulei, dar bei pe de zona rupi coniac. Și te crezi pe lună, că n-am, că n-ai cum. Asta promit ei. Nu știu, sunt Da, pierdut. nu. De ce se cheamă partidul rinocerilor? Care să fie Și asta e o întrebare. șmecheria?
Puternici. Cred că visau la unicorn, dar au băut ceva și s-au transformat în rinoceri. Sau așa. Na, A, zi, n-avem zi ce tu. să fac. Zi Avem tu. Ceu? variante, toate Ceu? sunt de Asta mers. e cea mai tâmpită, Toată lumea nu? zice ceu. Ceu, nu? A, mă, nu mai puneți presiune pe voi. Da, mă, eu zic să jucați mai relaxați, mă. Au este cea mai... E mișto. Mie cel mai mult îmi place, dar ai pierdut pe mâna mea până acum. A apăsat! Hai să vedem. Partidul Rinocerilor din Canada a fost înființat în 1963, condus fiind de Cornelius I, un rinocer dintr-o grădină zoologică din Montreal. Nu a făcut niciodată mare brânză la alegeri, deși nu s-a dat înapoi de la promisiuni electorale mărețe. Cum ar fi înlocuirea asfaltului cu o soluție bazată pe cauciuc pentru a preveni accidentarea cicliștilor, interzicerea armelor și a untului pentru că amândouă omoară, abrogarea legii gravitației și promovarea învățământului superior prin construcția de școli mai înalte. Ăștia să mă, umor, oameni. Gravitația, bă! Ce ați făcut? Aia cu gravitația era mai bine. Hai să vedem. Băi, Armânească. Armânească, mă. Armânească. Handbal cu o minge uriașă și arme cu electroșocuri. când ajungea acasă ce faci? Iubita! Mamă, ce ai avut meci, a? Am avut meci. Mamă. Au reușit să... Înveți o trupă de foști gri să cânte Twinkle, Twinkle, Little Star, o văd. Poți să fredonezi puțin? Asta e. Da, ăla e. Armânească. Armânească, mă. Armânească. Hai să vedem cine a ascultat multe știri din sport. O vorbă de a românilor. L-a limsiră boielji, adică l-au lins boii. Vrea să spună că A. Viața are urcușuri și coborâșuri. Sau B. Nu îți crește barba. Sau C. N-ai făcut mare brânză. Una din astea trei e pe bune. Cum era L-a vorba? limsiră boielji. L-au lins boi. nu? Da, L-au lins boi, că viața are urcușuri și Dar coborâșuri. ce vrea să spun asta? Cum adică? Păi da, că limba de bou... Da, în sus și în jos. Da, corect. Zici și coborâ și... Dar doar limba de bou. Vaca e... Da. Ea nu știe. Vaca face curat și în jurul ei. Nu, mă, e o expresie. E o expresie Da. la român. L-au lins boi. Înseamnă că n-ai făcut brânza. Nu, n-ai Băi, făcut nu e, brânză. Să face N-ai- brânză. nu e asta. Este... E tot o expresie, n-ai Nu-ți făcut crește mare brânză. barba, asta e. Tu știi? Da. Da, Are logică. Am prieten foarte mult machiton pe la Stelu Enache, pe acolo, pe la Constanța. Sică logică. ăia și știu. Și asta e, adică e spân. Limba de bou e aspră. Exact, da. Și dacă te linge, ești mirgher. Asta e. L-au lins boi. L-au lins boi, da. Frații noștri din zona Dobrogei ne-au ținut cu inima la gură în competiții sportive. Ne-au emoționat pe scenele teatrelor și pe marile ecrane. Și ne-au îmbogățit cultura în moduri imposibil de explicat în 30 de secunde. Unul dintre aceste moduri este limba plină de semnificații și poezie. Bana iasti scări. E un fel de a zice că viața are și urcușuri și coborâșuri. Adrăguvă tupită. Se spune când, deși ai încercat, nu ți-a ieșit mare brânză. Iar lui Alimsiră Boielji descrie un bărbat care nu va câștiga niciodată un concurs de bărbi stufoase. Ghinicăra, sim crezi pe mine că-i de arihina. Așa, să mă crezi pe mine, că e pe bune. Ce-ai făcut acolo? Te-ai jucat? Puțin. Te-ai jucat? Îți place? Bravo. Îi mulțumesc pe această cale consilierului meu personal, Dani. Frumos, mi-a plăcut. Ia, zi, Am zis. numele Ce- tău. Ia. E, Numele tău Da. Îl văd că zâmbește. e în sufletul zâmbește, meu. Andy. Orice s-ar întâmpla. Ia. Cel mai vechi nume atestat în scris. Îi aparține lui A. Cushim, un contabil care acum 5200 de ani făcea recepția unui transport de orz. Sau Colotunga Ciola, un rege tamil care se fălea cu ocuparea Indiei acum 9000 de ani. Sau Kug, un vânător eschimos care și-a semnat harponul acum 11.000 de ani. Eu mă uit la ani. Aici 11.000 de ani. 5.200, 9.000 sau 11.000. Da. Păi, Da. Și zici Sume ce rotunde. Să zic. cel mai Contabilul- vechi. Contabil care acum 5200 de ani făcea recepția unui transport de orz. De orză. Cu șim, cu șer. cu și... A?
A? Cușer. Nu. Da. Nu, mai degrabă India. Holotunga Chola. Colotunga Ciola. Aveau Dar indienii. nu-l știați pe Holotunga Ciola? Nu, pe cuvântul meu, domnul. Nu? Nu-l știam. Nu ai avut la Dacă știri? știam... Da, sigur și Ioana îl N-a confundă apărut, mă? cu un jucător de fotbal, ceva, n-are cum să... Ce spun? 11.000 de ani? 11 Și ani. A văzut filmul. el a văzut un film, ok. da, nu, nu-l Mergem pe a văzut certați. filmul? Instinct. A apăsat ce? A apăsat Ai luat ce? ce-ul, Am da? luat filmul, mă. Hai că o lămurim imediat. Da. Prima formă de scriere din istorie e cea cuneiformă. Acum vreo 5300 de ani, sumerienii au descoperit două lucruri. Mai exact, că dacă taie o trestie obțin cel mai ieftin stilou dintre Tigru și Eufrat. Și că lutul, care se găsea efectiv peste tot, e perfect ca suport de scris. Au început cu simboluri recognoscibile, ca de exemplu, asta înseamnă munus, adică femeie, și au evoluat în timp. Iar primul nume înregistrat vreodată îi aparține lui Cushim, un contabil care a semnat de primire pentru 29.000 de măsuri de orz. Deci n-a fost filmul. Asta e... Barză suntem, barză. N-a fost film, ai zis. Filmul a fost ficțiune. S-a auzit în spatele vostru băiatul la care... Zi-mi, Ioana, ce vrei să jucăm? Cioc-cioc? Cioc-cioc. Cioc. Curcanii sălbatici sunt foarte agresivi la adresa oamenilor, deoarece Da. A. Nu au încredere în niciun animal fără gușă. Corect. Sau B. Ne privesc ca pe niște simpli subordonați. Frumos. Sau C. Se simt ofensați atunci când le este imitat gâlgâitul. Nu au încredere în Mie niciun mi-e frică animal de fără ei. gușă. Deci Și mi-e mie frică de foarte curcan. frică. M-a alergat unul când eram mică și după aia m-a alergat și în traficul, nu, dar Eu în am de uniformă. orice pasăre din curte Mi-e de frică. foarte Uite, toate semnele astea le-am de la același cocoș aici și aici. Și de cocoș. Da. Și Și ai zis, l-ați tata, scăpat? hai să-l mâncăm totuși. Și l-ați mâncat? Păi normal că trebuia să-l mâncăm. Păi vezi de ce n-au încredere nici curcanii sălbatici în oameni? Bă, Că la niciun dinatua se animal supără fără tare, gușă. niciun Adică animal curcanul e în stare să se ia cu orice animal care Păi n-are da, gușă. el e prieten cu pelicanul? Da, are încredere în el. Când vede gușa aia Și mare... într-o- Fratele meu, E șeful, ăsta e șeful. bă, și asta e frumoasă că ne privesc ca niște simpli subordonați. Păi sunt! Da. Boss, faci tu puțină curățenie pe aici? Da. Te rog eu frumos, că Hai, am... bagă ceva de mâncare, că mi-e Da. foame. Alo, băiat. Da, Bineînțeles. zici că se enervează foarte tare, se simt Se ofensați. enervează, da, asta se cu simt ce-ul. ofensați. Păi, Mi-am mers pe ce ăla și ești cu- tu, știi? Da. Cum era marchizul de mai devreme. Da. Ce-ul e Tu clasic, ești așa. ăla. Ce mă imiți tu pe mine tot timpul? De asta îmi foaie, de asta se simt ofensați. Dar voi uitați că scrie acolo sălbatici. Dacă i-am băgat în ceață. Nu e Dar băgat nici în nu știu ceață, unde e fost trăiesc pe gânduri. curcanii sălbatici. N-am auzit pe nimeni să zică caii de la Leta, dar curcanii de la Leta n-am auzit. Nu știu unde ar trăi. Și cât e sălbatic? E sălbatic până îl vede primul sătean. E domestic. Sau până Bine, îl vede dar are curcănița. atitudinea aia. Ia uite ce m-a luat ăsta. Ce m-a luat ăsta să mă facă bă, ce? ia, mă, bă, ia uite-l pe ăsta, mă. Ia uite. Bă, ia uitați-mă cum m-a luat ăsta. Eu zic că n-au încredere în animale de... N-ai? Ai luat beu cu Bă, asta? îmi place, mi-a plăcut foarte știu mult, cu ce. dar... Povestea, cum ai spus-o tu, e frumoasă. Hai să vedem, hai. Curcanul sălbatic este originalul mascul alfa. E mai rapid ca tine, aleargă cu 32 de km la oră și zboară în picaj cu 90. E extrem de sigur, pe cât de impunător e. Și adoră să se privească în oglindă. Nu se teme de nimic. Atacă șerpi cu clopoței. Când ai atacat tu ultima oară un șarpe cu clopoței? Știam eu. Și curcanul știe că dacă dă un pic spre tine, o să fugi țipând înapoi la pension. În ochii lui nu e nicio diferență între tine și o găină. De asta te privește ca pe un subordonat. Oameni, până și curcanii ne iau de papagali. Frumos. Ăsta e adevărul. Trebuie să ne revenim. Ăsta e adevărul. Trebuie să fim conștienți de limitele noastre. Alege tu. Dau pe tine. Ceva dulce. Ziceți. Una dintre regulile de aur în apicultură Da. este că niciodată nu trebuie să A. Mănânci banane înainte de a merge la stupi, căci mirosul acestora agită albinele. Oh, Doamne. Sau B. Recoltezi mierea îmbrăcat în negru și galben pentru că vei fi confundat cu o viespe.
Noi doi, dacă Băi. mergeți, s-a terminat. Sau ce? Cânți la vioară, fiindcă sunetele la frecvențe înalte fac albinele să nu mai lucreze. Băi, nu știu. Nu Deci știu. nu ești deloc știu, frate, inspirat, Nu știu, nu, da, nu, nu știu ce nu, se întâmplă ce- astea, nimerit pe astea cu apicultură. Ce Ce- vorbești, mă? ce- Da, dacă mă, mergem asta, că noi dacă doi. vii îmbrăcat în negru și galben, sunt albinele... De capul meu. Cât a viespea. A venit Sexy. viespea asta nenorocită. Mamă, să vezi ce face. Nu scapă vie de aici. Nu, că miere, nu știu ce s-a întâmplat. Unde ești, dragă? La urgențe. Ce-ai făcut? Păi m-am dus să scot miere, dragă. Nu știu ce s-a întâmplat. Dar ce erai îmbrăcat? În negru și galben. Bravo, mă. Păi nu ți-am zis că zic alea că ești viespe. Stai... Doamne, ferește. Bondarule. Aș merge pe banane. Da, scurt, așa, nici Da, am direct, discutat. banane. Ca banane. Miros. E că sunt dulci cumva, știi? Le agită mirosul de Da, parfum zic. floral, asta știu, da. Vreau și eu. Vreau și eu, exact. Vezi ce-u? Deci ei vorbesc apicultorii între ei. Bă, să să nu nu te cânți, să prind nu mâncați cânți la gurița vioară. ta cu vioara aia pe acolo, pe lângă ele, că mai omor. Nu, asta e ideea. Da. Ele se așează la concert, mă. Da. Asta e treaba. Să melomane. Da. Da. Vioară, viața mea. Lasă, sunt fiartă pe vioară. Zice Vacile ascultă Zice muzică regina. clasică și Ușor, dau lapte fetele. vacilor, le place muzica clasică. Zic, băi, eu zic că e asta cu bananele și este termină cu prostiile. Eu vă spun că oricare ar fi, o să rămânem cu ceva folositor. Au, mă, Au, ia, dă-ne, Andy, dă-ne ceva folositor. Cu mare plăcere. ceva dulce. Albinele au gusturi muzicale eclectice. Strâmbă din trompă doar la hip-hop, fiindcă nu le place basul puternic, dar se topesc după pop. Nu te vor confunda cu un intrus, indiferent de stilul tău vestimentar, deoarece se recunosc între ele după miros, nu după dungi. Dar acetatul de isoamil care dă aroma bananelor este surprinzător de similar cu feromonul pe care le emit în caz de pericol. Așadar, dacă încerci să împaci banana și albina, iei țeapă. Bravo, mă, Costi. Aia e, Costi. Am încercat. Mi-a ieșit și mie de data asta. Mai sunt câteva întrebări și i-ar fi păcat să nu încercați, mai ales că avem premii de la prietenii noștri de la Vlad Casino. Intrați acum pe bune.protv.ro, jucați împreună cu noi, dar încercați să dați răspunsurile alea pe bune înaintea lor. Vă rog. Ne-am decis să facem sport de contact. Foarte bine ați făcut. În anul 2012, un sport neobișnuit și-a trăit cele 15 minute de faimă în statul american California. Okay. Acum să vedem despre ce era vorba. Jonglatul combativ, în care echipe de jonglări încearcă să se doboare reciproc. Sau Buddy Ball, lupte libere 4 versus 4, în care punctezi aruncând oponenții în afara ringului. Sau Ultimate Taser Ball, un fel de handbal cu o minge uriașă și arme cu electroșocuri. Jesus! Au. Jonglatul combativ în care echipe de jonglări încearcă să debora. Asta e ca când faci bătaie în piscină cu copilul pe gât. Un fel de turnir. O vezi din zona. Aici și ăștia cu jonglării pe echipe. O văd pe versus. Unul vine aici, unul în fața lui. Încep. Și încep cu... Și dau din picioare, da. Da. Se calcă. Știi? Atenție. Și a trăit cele 15 minute de Atâta. faimă Atâta. în 2012. Atât a rezistat sportul. Beul, bodyball. Bodyball, da. Lupte între libere 4 versus 4. Nu cred. Și doar să se bată doar 15 Băi, minute? eu zic că poate să fie. 15 minute au avut de gloria. Știi, în miniță trupul era puțin. o fi durat, s-or fi bătut între ei 12 Meciul ore. a durat dar e doar mult, de dar 15 atenția minutes of juriului a fame, fost adică doar 15 a fost minute. odată și gata. Un fel de handbal cu o minge uriașă și arme cu electroșocuri. Să bine, mă. Cu arma cu electroșocuri. Da, la orice aruncare la poartă trebuie să fie doi. Ăla care electrocutează portarul. Așa și ăla care aruncă. Tai-o, Da. gata, nu mai e mingea la el, tai-o, la el, așa. Da, auzi că mingea e uriașă. E băgat mult, e băgat mult. Băi, oricare ar fi. Aruncă de 2-3 odată. Ăsta cu Versiunea ce, electroșocuri. Cu electroșocuri. Ce eu m-am luat ăsta, vreau să văd dacă există Ce cu electroșoc? electroșoc. Da, e cea Poate mai să fie, nebună, poate să da. fie. Dacă e ăsta, mă, de ce nu fi trecut, mă, sportul mai departe? Că e frumos. Păi am mers la urgență, am zis, unul s-a luat, a rămas blocat pe aia cu... Ăsta, Da, mă, da, are da. dreptate. bă, cred că trebuie să vină salvarea, că nu cred că e ok, George. George, Ține. Hai să vedem.
În anii 2010, canalele de sport erau în căutarea noului graal. O competiție care să combine popularitatea fotbalului cu violența kickboxingului și atractivitatea unui meci de volei pe plajă. S-au pus atunci speranțe în slam ball, un basket cu trambuline, dar a sărit în gol. S-a încercat chiar și tăiatul de lemne competitiv, dar a picat, cât ai zice, timber. 3 prieteni pe nume, Life, Eric și Eric, și-au încercat și ei norocul. Au inventat Ultimate Taser Ball, un fel de fotbal cu mâna, jucat cu o minge mare, cu care îți puteai curenta oponenții pe bune. Dar nu a prins. Păcat, avea potențial. Bă, eu vreau să-l văd acasă, să caut asta. Bă, vreau să caut. Nu e spectaculos. Bă, tu l-ai văzut pe ăla de alergat? Era unul de alergat, cu de asta am făcut așa puțin. Adică alergea și bă! Ai prins vreo 3 bucăzina, n-a? Știi cum? Când ajungea acasă și ce faci? Iubita! Mamă, ce-i? Ai avut meci, am avut meci. Mamă. Te-a rupt. Hai să încercăm să ne liniștim că mai avem 3 întrebări. Surpriză, Întrebarea surpriză. Hai, întrebarea surpriză. În anul 2014, americanul Anton Purisima a ajuns pe prima pagina ziarelor după ce a dat în judecată statul New York și a cerut A. 2 undecilioane de dolari după ce a fost mușcat de un câine și bozat în timp ce era bandajat. Asta înseamnă 2 urmat de 36 de zerouri, ca să știți. Mamă. Deci a cerut ceva A cerut bani. ceva. Sau a cerut să-i se accepte schimbarea numelui în RFXX CCXXMNPCCCCLL 98, citit Albin. Pe scurt, Albin. Și ce? Dăm ceva Sau ce? Atenție. normal. Ceva normal îți dau acum. $750.000 pentru că jurnalul Meteo a prezis cer senin, dar a plouat. Asta, mă, e normal asta. E mișto, și da. Și a deci cerut este așa, mișto. nimic. 700, e ok. E rezonabilă suma. 750.000, că a greșit cineva la Meteo. E ok. Am ieșit în tricou și am răcit. Și mi-e rău acum. Chiar tremur. Și tratament și asta, da, dă o judecată, îți dai Dar seama. a putut să și dacă ceară a suma mers, aia foarte mare de bani pentru că l-a mușcat un câine și Mie a aia mi se fost pare fotografiat în timp ce era bandajat. adică, $2 știi cum e milioane de asta? dolari. Bă, eu încerc. Eu încerc. Am Auzi, mușcat dar câinele dar ăsta, fac o scrie- poză că mă bandajez și eu încerc. Cine știe, poate zice cineva, da, mă, dați-i banii ăștia, că... Nu, Nu, a scris pe mă ajunge hârtie la suma suma, asta. era Exact. mușcat de mâna cu care a scris, să spune. A scris, Așa. N-am a mai- vrut să facă 0 și a făcut mult. Și a zis, dom'le, ați făcut 36 de zerouri. Da, aia vreau. Nu e nici la Aia vreau. Nu e ca mult la o întrebat ea. Hei, dați-mi și noastră cât puteți. Da. Dom'le, dacă îți dăm $50, bine. B1 l-am atins. Să-i Cum se vi se accepte pare? schimbarea numelui în... Și prins, știți că la un moment dat a schimbat numele, da? Într-un simbol. Știi bancul cu Iancu și Ianu? Iancu le dă-te prins și Iancu care zice, mă dau și Michael Jackson, da? Ce zici? Poate să fie asta B-ul? Mie îmi place mult beu, să știi. Vrei? Să-l luăm pe ăsta? Hai, apasă tu ca să-ți dau pe tine. Gata. Hai. Americanii sunt un popor legendar de litigios, ca urmare a unei liste lungi de procese în care s-au acordat daune morale substanțiale unor reclamanți împiedicați care au vărsat cafea pe ei. New-yorkezul Anton Purisima n-a ajuns pe lista răsplătiților, iar procesul lui a fost respins rapid, în ciuda patimilor prin care a trecut. Săracul a plătit prea mult vânzătorului de cafea de la aeroport, după care a fost mușcat de un câine în autobuz și bandajat cu întârziere, în timp ce un cuplu îi făcea poze. Poate, dacă nu cerea mai mulți bani decât există pe pământ pentru prejudiciile aduse, ar fi primit măcar un sorry. N-aveam cum să mă gândesc că e asta. Nu știu. Da. Da, a vrut fără număr. Ioan, alege și ordine cercetătorii închiri și este momentul în care trebuie să alegem răspunsul până să vedem întrebare. Cum? La întrebare, Înainte să fără auzi știm întrebarea. Fără să știm întrebarea. Da, mă, distracție. Alege domeniu și zi. Cercetători în kilt. Și ce răspuns? Cercetătorii închiri. Și care crezi că va fi răspunsul corect? B. Hai să vedem. Cercetători în Ies în kilt. trafic, am luat B-ul. Da. În anul 2019, cercetătorii de la Universitatea St. Andrews din Scoția au reușit să A. învețe o trupă de foci gri să cânte Twinkle, Twinkle, Little Star. Posibil. Sau B. să transforme o familie de porci de Guinea în menajere. What? Sau C.
să dreseze 2 canguri pentru a face cumpărăturile bătrânilor nedeplasabili. Mama, Să am știi că luat asta cea cu mai canguri. tâmpită, am luat-o să mă râd. Trebuie să luăm beu, n-avem ce să facem, că l-am luat. Da, dar e cu 19. canguri. este- Dar e cu canguri. Băi, nu-i văd îmbrăcați frumos acolo prin casă să dea cu pe parchet și cu ce trebuie să dea. Ba da, Deci mă. când e mizerie Ba în da, casă, mă, tu Bobo. fel... Da. Și Și vine apăr- ăla mic. Mic și Du-te, ei măi, Ioana, iau... nu se poate. Nu, poți Ia să gândește-te, fie mă, dacă foarte dădeau bine. lustru. Doar și mie lustru. fac în bucătărie tot niște porcușori de guinea curat. Cum așa? Bine, am acasă, doi și îi pun așa, hai, spălați blatul, curățați, mâncați firimiturile. Bobo, Du-te, mă, de aici, ce ai? Au, să învețe o trupă de foci gri să cânte Twinkle, Twinkle, Little Star, o văd. da? Da, de ce nu? Și cum cântă focile? Cum iese? Lasă înfometat. Poți să fredonezi puțin cum... Asta e. Da, ăla e. Și de unde canguri în Scoția? Și să dresezi cangurii pentru a face cumpărăturile bătrânilor deplasabile, adică... Acum pe bune, îți imaginezi prin Scoția E greu. sunt niște canguri pe stradă cu pungile De în ce, gură mă? care se duc Păi să... nu mai au nevoie de celui greu. de la parter Îți de imaginezi mâncare. cum arată Ioana, viața Bagă direct după? în marsupiu. Pungi nu mai au aia e. nevoie. Andy, eu cred că telespectatorul și-a făcut o părere deja Sigur. până acum la finalul concursului cam care este mintea noastră comună, a mea și a Ioanei la pupitrul ăsta. Dă-ne răspunsul corect să vedem ce e aici și... Da, mi-a plăcut cum a evoluat discuția. Porcii de Guinea pot învăța multe, dar chiar să dea cu un mop pe dimensiunea lor, nu s-a gândit nimeni să învețe până acum. Cangurii ar fi foarte buni de trimis la cumpărături și nici nu cer punguță. Deocamdată omul n-a reușit să-i convingă că ar fi de mare ajutor. Focile gri sunt răspunsul câștigător. Zola este cea mai talentată din echipă și a reușit în timp record să cânte primele note din coloana sonoră a filmului Star Wars, precum și melodia celebră între bebeluși Twinkle Twinkle Little Star. Abia așteptăm invitație la primul concert. Dar adevărul e că e haioasă. Și-o vezi Și cântând. eu pot să învăț să cânt Twinkle, Twinkle. E adevărat. Dar poți să stai tu atât de mult în apă? Aș vrea eu. Ne ducem și noi pe variantă, zi. Că mai una. Care? A, B sau C? A, să o riscăm? Da, bineînțeles. Păi Zi. ce aveți de pierdut? Ce? Bun. Ce? Ați luat ceu. Hai să vedem. Lege și ordine. Da, bă, ați Asta ales e, bine, mă. Ai ales bine, mă. Bă, na, e Ați vorba ales că și bine. destinul câteodată își Stai, întoarce... nu te grăbi, stai. Te-a plăcut relaxarea pe spate? Păi merg la haos acum, îți dai seama, kamikaze. Pentru cine a muncit toată emisiunea. Pariem tot? Hai să ne distrăm. 3, 2, 1 și gata! Hai să vedem. Lege și ordine. Până în 2017, toate legile noi din Regatul Unit erau A. Publicate simultan în 183 de limbi, printre care nu se numără însă engleza. Sau B. Însoțite de o petrecere a cărei gazdă era persoana care propusese legea. Sau C. Scrise pe velum, un pergament realizat din piele de vițel, miel sau ied. E ce? Da, bă, ați Asta ales e, bine, mă. Ai ales bine, mă. Bă, na, e Ați vorba ales că și bine. destinul câteodată își Stai, întoarce... stai, nu te grăbi, stai puțin. Te-a plăcut relaxarea pe spate. A luat-o E imediat, vorba că și Costimau, din destinul. zbor. că- Păi merg la haos acum, îți dai seama, kamikaze. Întâi luați ceu, că trebuia Ca apăsat. la volei, știi cum a Apasă-ți-o, da. plesnit-o? Ne-apăsați ceul. A, Bă, publicat Da, mă, în asta simultan 183 de limbi, Da, nu și în și engleză. Nu și în engleză. A, nu, Ce? n-are sens. Au. N-are Asta de sens, ce? au, De nu, ce? nu. De ce n-ar fi engleza? Pentru că... Pentru că ar merg trebui pe ca în principiu, pe limba asta o oficială, știm. în primul rând, să fie publicată. Nu. Păi n-are rost, Nu. că pe asta o știm. Da. Celălalt. Oricum nu o citește nimeni. Beu. Nu era. Cine știe ce fac acolo adică? în camera? Nu, O petrecere, făceai o petrecere după? nu sună Da, mă, rău. tu ai propus un proiect de Nu, lege nu și a sună devenit rău, lege. lege. Da. Faci Da. party. Și asta... Ce un are să mai discutăm, ați luat-o, ce să mai... Să-i dăm drumul. Hai, E mai să-i mișto dăm drum. beul? Englezii nu sunt suficient de grijuli cu popoarele lumii, încât să traducă orice lege în toate limbile pământului. Petrecerile după votarea unor legi mult așteptate poate că au existat, dar nu fiecare act normativ beneficiază de o paranghelie. Chiar dacă poate părea ciudat, englezii au păstrat tradiția de a scrie legile pe velum până în 2017. Costul era de 80.000 de lire pentru scrierea unei legi. Dar asta nu era tot. Trebuia scrisă și în 3 exemplare. Scump, Duduie, scump.
nu-mi permit la pensia mea. Bravo, mă, Maria. Da, oamenii... Pe bune, am ajuns la întrebarea finală. Va veni momentul ăla dificil în care Da. trebuie să pariați. Domeniul din care face parte întrebarea finală este... Pater familias. Ok. Ne-ai rupt, Andy. Da, ne-ai rupt pe genunchi. Pariem tot? Hai să ne Am distrăm. muncit pentru bănuții ăștia toată emisiunea, bă, frate. De unde și cântecul pentru cine a muncit toată emisiunea? Gândiți-vă la oameni. Gândiți-vă la susținători. I-am întrebat, sigur vreți toți? 23.500 Da, e bine, mă. normal. Da? Dacă câștigăm, deja, dacă de-aia nu zic. rămân Da, Te fac 1.500 de lei. parlamentarul român. Hai așa. Gata, s-au încheiat pariurile. Doar să nu uitați că aveți doar 20 de secunde la dispoziție să alegeți răspunsul corect. Atât. Și acum încep. Enunțul. În Roma antică, pentru a fi considerat un tată bun și a-ți păstra dreptul patern asupra copilului, trebuia să A. Îl altoiești cu o nuia nu mai groasă decât degetul mare. Sau B. Îți petreci cel puțin 2 zile pe an în compania sa. Sau C. Nu îl vinzi în sclavie de mai mult de 3 ori. Și am pornit cronometru. Roma antică, Poți să iubiților. fii tată, bun. B, că pleci la război, trebuie să fie ca să stai 2 zile cu copilul. Atenție, au mai rămas 10 secunde. Altul, ești cu una nu mai groasă. Bine. Ne bat oricum. 4, Eu cred că 3, era, dar mi 2, se pare că 1 2 zile pe an în și compania gata. asta era prea puțin. Păi tata a plecat la Gata, a război. expirat timpul. Să vadă și telespectatorii Așa? noștri. 1000 de lei cu cap, perfect, toți banii în partea alaltă. Vezi, cine știe cunoaște, sunteți acoperiți oricum ar fi. Hai că m-ați făcut foarte curios. Să văd ce ați Să ales. vedem. Ia să vedem. Bobo a mers pe A mers pe acul, altoitul iau. ăsta, dar nu prea groasă nu ea. Și Costi? Păi nu ai mai... Nu! Costi Cum a să luat? mai mult? Tu ai pariat 1500. Da, ok. Hai să vedem care era răspunsul corect, mă. Ce trebuia să facă un tată pentru a-și păstra Să nu dreptul vândă, asupra logic. copilului? Hai, nu mă supărați, vă rog, să fie ceu, vă rog. Asta era, mă! Bravo. A avut final, ai dat Răsturnare final. de situație, Ioana. Am dat-o pe știri, că știam asta. Băi, n-am luptat toată emisiunea, am dat toate răspunsurile corecte. Bravo. A fost... Bravo, da. Bun, în ultima Cum a secundă, fost emisiunea de astăzi? Cum v-ați simțit așa când ați dat totul peste cap? Doamne, știi că m-am supărat la un moment dat că nu Am mai avut și noi ceva, Nu știu, deci 1500. câți bani aveți fiecare? Ia să vedem. Că aveți de împărțit 3.000 de lei, că vă știți cât suntem. 63, auzi? Da, 63 și dacă mai punem noi, e un pic peste 80 de lei de căciulă. Cam atâta. Fii atent că s-au umplut de bani oameni. Adică i-ați umplut de bani. În această seară frumoasă au făcut tot ce omenește posibil ca să vă distrați, să râdeți și să vă simțiți bine. Diana Enache, Ioana Cosma, Costi Diță și Mihai Bobonete. Și până la o nouă întâlnire cu Pe Bune, vreau să vă spun un singur lucru. Ia, asta. Dacă e să nu vă iasă din prima, Asta. Mă iese din a doua. evitați săriturile cu parașuta. Sunt Andy Moisescu, mă înclin. Băi, bună! Evitați săriturile cu parașuta.